În ultima perioadă am căutat pe internet cele mai interesante și amuzante 10 lucruri despre oameni. În următoarele clipe îți vom prezenta ce am descoperit. Știai asta? În toată viața sa, o persoană obișnuită petrece aproximativ 6 luni așteptând culoarea verde la semafor. Estimarea se bazează pe presupunerea că între 5 și 20% din timp îl petrecem staționând la culoarea roșie. Bineînțeles, această perioadă poate varia în funcție de trafic și dimensiunea orașului. Ai încercat vreodată să îți atingi cotul cu vârful limbii? Chiar dacă pare simplu, structura anatomică a brațului și flexibilitatea umărului nu ne permite. În unele cazuri foarte rare, persoanele foarte flexibile, cum ar fi contorsioniștii, pot efectua această mișcare. Vârsta, condiția fizică și flexibilitatea pot face diferența, dar pentru majoritatea persoanelor acest exercițiu este imposibil. Știai că majoritatea atacurilor de cor se întâmplă lunea? Studiile științifice au arătat că schimbarea bruscă de la relaxarea din weekend la agitația începutului de săptămână este un factor de stres pentru inimă, în special pentru cei care lucrează de luni până vineri. Acesta nu este un motiv de îngrijorare dacă faci sport, dormi suficient și practici exerciții de relaxare. Toate acestea vor contribui la bunăstarea corpului tău și te vor face să privești cu alți ochi zilele de luni. Creierul uman este alcătuit din cel puțin 60% grăsimi, o mare parte fiind reprezentată de acizii grași omega-3 și omega-6. Ei au un rol foarte important în asigurarea protecției neuronilor, cât și în transmiterea eficientă a informației. Corpul uman nu poate produce aceste grăsimi, dar se pot găsi în pește și semințe de yin. Consumând astfel de alimente, ne asigurăm că păstrăm sănătatea celulelor din creier. Poate părea surprinzător, dar dacă strănuți cu suficientă putere, există posibilitatea de a-ți fractura o coastă. Forța exercitată de mușchii pieptului ar putea afecta coastele, în special în cazul în care acestea sunt slăbite, cum ar fi la persoanele care suferă de osteoporoză. Cu toate acestea, nu te îngrijora, acest fenomen este destul de rar. Un stil de viață echilibrat, alături de o dietă bogată în calciu și vitamina D, poate contribui la întărirea oaselor tale. Deși pare incredibil, oamenii au mai mult de 60% din ADN-ul lor identic cu cel al bananelor. Nu, asta nu înseamnă că suntem jumătate banane sau minioni. În esență, acest lucru indică faptul că procesele biologice fundamentale, precum replicarea ADN-ului, controlul ciclului celular sau facilitarea diviziunii celulare, sunt remarcabil de similare, fie că se întâmplă într-un corp uman sau într-o banană, deși chiar dacă te simți atras de banane la fel de mult ca minionii, din punct de vedere genetic, ești cu siguranță uman. Știai că urechile tale cresc neîncetat? Pe măsură ce anii trec, colagenul, proteina responsabilă pentru formarea cartilajului, se regenerează constant, determinând o extindere ușoară a urechilor. În plus, gravitația întinde delicat pielea, făcând ca urechile să pară puțin mai mari. Creșterea anuală este de 0,22 mm, astfel că, până la vârsta de 70 de ani, urechile tale vor fi cu aproximativ 1,5 cm mai lungi decât la naștere. Dar nu trebuie să te îngrijorezi, este un aspect natural al procesului de îmbătrânire. Te-ai întrebat vreodată cât timp petreci zilnic pe toaletă? De fapt, în decursul vieții poți ajunge și până la un an. În funcție de vârstă și starea de sănătate, această perioadă poate varia. Dar un lucru este sigur, timpul trece foarte repede când știi tu mai bine. Știai că tu strălucești? Atunci când corpul tău transformă mâncarea în energie, se emană o lumină foarte subtilă. Acest fenomen este cunoscut sub numele de bioluminescență. Dar, deși pare greu de crezut, lumina este atât de fină încât nici măcar ochii noștri nu o pot vedea. Aceasta este doar una dintre minunățiile biochimiei noastre,
pe care o împărtășim și cu multe viețuitoare. Ai observat vreodată că nu poți respira și înghiți în același timp? O mică parte din gâtul tău, epiglota, acoperă trahea pentru a preveni mâncarea sau băutura să se îndrepte în direcția greșită. Aceasta este metoda ingenioasă a corpului tău de a te proteja. Dacă ți-a plăcut ce am prezentat, avem pregătit pentru tine un video extraordinar despre mâncare. Până data viitoare, fii curios, rămâi conectat și nu uita! Cultura generală este ceea ce îți rămâne după ce ai uitat tot ce ai învățat.